Salut boșilor și bine ați venit pe canalul meu. Ăsta este un nou canal pentru că celălalt am realizat și eu că era de 2 lei și am șters. Și acum suntem cu vărul meu. Pentru cei noi bine ați venit, dați like și subscribe. Acum haideți să ne băgăm. O să jucăm el versus mine. Bă, pune eu tu versus mine. Da. Ai pus? Așa. O să jucăm 1v1. Nu prea, bă, dar ai setat și tu mapa asta. Păi da, asta e singura, bă. Poți să le setezi, frate. Știu, frate, dar... Păi de ce n-ai setat-o? Păi că asta mi-a plăcut, pe asta am setat-o. Alei, dar cum eu fac? Hai, mă. Încă nu m-a băgat. Mi se încarcă. N-am mai jucat niciunul de mult. Am mai avut acum să încerc o filmare, dar intra maică mea peste mine. Din păcate. Din păcate. Stai să-mi iau și... Filmarea atât de bună și... Trebuia mama să se bage ea în cameră. Stai să-mi iau armă. Aștept. Oricum, eu, având 0 IQ, mi-am făcut carambit. Bă, dar nu cred. Stai un pic să văd dacă nu mai pot să-mi iau. Eu am zis și în video trecut, ăștia știu să joace cu sniperul. Chiar mă hac în gura lor. Pentru că ei atâta știu să țină cu sniperul. Da, dar pe aia ți-am văzut bine, trebuie să recunoști. Că își vine la început jocul, mă, Și tu te credeai tare, nu? ce-ți fac? Stai mă cu minte că începe jocul și aici rămâi. Ți-am zis. Stai, mă, că eu mă aleg armă. Gata, hai, băiatul, unde ești? Să-mi dat în gura ta. Unde? Din capul meu, dacă e bun... Bag ce nu trebuie. Stai să ies ce țac. Bă, dacă îmi pui ținta la ăsta, zici că e un pui. Bag ceva, nu merge cu shotgun-ul de la distanță. Mi-au și o armă. După poate o să facem și o reacție dacă e lângă el acum. După ce terminăm. Mi-am luat și așa. Nu, că... Nu, că sunt prea bună, nu? Mama, da. Mă cac, frate, vrei să-mi iau și shotgun-ul? Ia-ți, mă, ia. Hai să văd și eu ce mai pot să faci cât timp am eu shotgun. Mă cac, trăgeai în față. Bă, deci îmi amintesc că el avea hack de zile trecute când o jucam cu el. Și acum a tras fix în față și s-a pus hit în mine. Te oftici chiar și pe... Nu mă ofti, că te bat, că știi doar că sunt mai bun ca tine. Gloanțele la pământ! Nu mai am gloanțe! E bine să nu... Da, să vezi ce să fac eu. Îmi tot trimite maica mea mesaje. Bă, da, mai vibrează multele... Mamă, dar și eu stres puțin. Da, cu pistol. Mamă, ce bă. Frate, ai hack. Să te uiți după și pe filmare câte hituri ți-am tras și tu n-ai pățit nimic. Uite-l, frate.
Eu când v-am zis că el are acolo un butonaș mic de hack care îl ajută mai în toate meciurile versus mine. Că câtă viață? Da, foarte multă viață. Bă, deci tu mereu, nu știu cum să zic, ți la hack-ul ăla în continuu. Că dacă ți ștergeai stand-off-ul de când nu mai începusei să joci, așa e că hack-ul ți se ducea, nu? Și nu ai vrut să-l ștergi, că ți se ducea hack-ul și că... Mi-l șterg și mi-l reinstalez. Vrei? Nu, chiar n-am nevoie. Dar nu mai crede că am hack pe toate jocurile. Ori pe orice joc în care te mult. Nu, pentru că și Ricardo a zis când era în țară că te-a prins cu hack. Omule, Ricardo trecea prin pereți când era în țară. Ba nu, Ricardo jucați CSGO sau ce jucați voi și a pus comandă. Jucam stand-off-ul atunci. Bravo vouă, eu ce să fac? Și am întrebat dacă are hack și... Da, are hack. Și tu aveai, nu? N-aveai. Nu? Hai zi tu să mori tu. N-am. Dar nici acum nu înțeleg ce. Ba da, recunoaște, frate, nu mai fi din asta. Dar omule, tu nu mai joci de nu știu cât timp. Și nici tu de nu știu cât timp. Eu mai joc pe acasă. Da. Vrei putea, înainte să băgăm pe meci, trebuie eu să mă uit de când ai mai jucat tu. Să mă uit ultima oară când ai fost conectat pe joc. Că mă uitam, jur că acum nu mai știai. Acum 3 luni. Așa, am uitat să vă zic. Follow pe Instagram. Follow pe Instagram și pe TikTok. Să vă zic acum, lăsați să îl omor. Da, adică, da, să-l omor. Cu toate că el are hack, da? Adrian Mistreanu și o să mă găsiți acolo. Și dacă e și pe Insta, dar o să vă zic după aia cum mă numesc pe Insta, că stă șobolan la pândă. Uite, de asta l-am urât eu mereu pe ăsta, că ăsta ține la hack-ul ăla, știi cum? Filele de câte ori. Deci, îl poți, dacă vă jucați cu el în meci, o să vedeți. Că e evident. Omule, să ai hack este să tragi... Nu, că există mai multe tipuri de hack, nu doar ăla de tragi prin pereți și vezi prin pereți în cazul în care... Da, și tu ai hack. Da. Uită-te pe filmare. Că eu chiar trag în tine, nu ca tine. Că eu te știu pe tine, noi ne știm, ești vărmiu până la urmă. Chiar nu ar strica să-mi zici adevărul. Chiar n-ar strica să zici adevărul. Dar n-am, omule, dacă zic că am, nici mulțumit. Mă blocasem în cutie și o dădeam să merg în spate. Ioan Lolo mi l-am șters. Dacă vrei îmi instalezi iar și jucăm. Da, exact ce am zis. 0 frame-uri. Fai, știi care e prostia în ce am zis? Că exact am zis. Eu n-am zis în filmarea asta, am zis în cealaltă. Bă, dar de unde apari? Din spatele tău. Că din spatele tău. Acum 3 secunde erai lângă mine și deodată apari în spatele meu. Bă, la unde pisici mă ești? Exact ce ziceam. Dar spamează și tu așa, să vezi că... Dar eu nu spamez, că eu nu sunt spamange ca tine.
să primești. Pur și simplu ești... Dar se vede hack-ul. Nu că se vede că văd eu la tine în telefon, pur și simplu. Nu trebuie tu să ai butonașe sau din ăștia. Uite-l, frate, cum apare! Hackerul. Uite hacker împuțit. Că uite, de asta nu mai jucam eu stand-off cu tine și te milogeai de mine să mă joc stand-off. De asta. Că nu sunt eu fraierul. Omule, sunt oameni mai buni decât mine care mă bat. Da, da. Ca și Ricardo, cum te bătea, nu? De unde apar? A, nu, nu. Uită-te pe filmare, că eu apar de unde apar, dar tu nu apar de nicicum. Tu apari din cur. Ți-ai băgat telefonul în cur și de acolo apari. Come and fuck my life, păi eu. Pizda, mătii, n-am gloanțe. Vezi că o să ajungi și tu să mă omori de la stand-up. A, mă blocasem în margine. Au! Cu asta, nebunul dracu! Când ai zis că o să ajung să te omor de la stand-off. Acum am niște... Dar nu vrei să mori. Frate, deja m-am luat cu fiorile. Eram în spatele tău. Deja m-am luat cu fiorile. Am ieșit din mijloc. Stand-off? Gata. Nu, nu. Ai, nu te oftica că am dat Nu, că egal. m-am luat cu fiorile, pe bune, când ai zis că mă omori. Ce, ești nebun? Așa, și am dat egal. Cu toate că el are hack, deci eu am câștigat într-un fel. Hai, mă jucăm altceva? Închid filmarea și dacă facem o reacție frumos pe telefonul meu, vrei? Dar nu vrei să intri pe filmare? Nu. Hai, paueți! Ne vedem pe următorul clip.